Cum este, domnule Grinderu? Care este deschiderea? Cât de ușor, cât de greu se derulează în țară și dacă oamenii vin către astfel de proiecte? În primul rând, aș dori să preiau afirmația dumneavoastră de la început, da? Vă rog. Este un proiect finanțat din Fondul Social European, este un drept câștigat al României, acela de a accesa fonduri structurale. Este un proiect finanțat din Fondul Social European cu o cofinanțare națională și o finanțare a Universității din Craiova, care se implementează prin Programul Operațional Sectorial Dezvoltarea Resurselor Umane. Este un proiect a cărui valoare este destul de mare, deci noi am mers înspre limita superioară, aproape 5 milioane de euro, 3 ani de zile, implementat în 4 regiuni de dezvoltare. În centre foarte mari, de altfel, nu? Noi avem specificate regiunile. Anul acesta, pentru că a fost un an în care am dorit să nu ne asumăm foarte multe riscuri în ceea ce privește implementarea, poate în detrimentul modului în care se cheltuiesc banii și al generării de valoare adăugată, da. Am căutat să avem într-adevăr centre mari. În speță anul acesta avem 2 grupe în Craiova, o grupă în Alba Iulia, 2 grupe în Cluj-Napoca și o grupă în Timișoara. Teoretic ar trebui să avem o medie de 30 de studenți pe grupă, ceea ce înseamnă 180 de studenți pe an. La acest moment avem aproape 200. 200. Trebuie să le spunem telespectatorilor noștri că nu se adresează numai studenților, ci angajaților, întreprinzătorilor, persoanelor care doresc să inițieze o afacere independentă și personalului de conducere din întreprinderi. Masteranți, exact. Așa cum am raportat noi grupul țintă, circa 30% reprezintă studenți masteranți, iar restul întreprinzători, oameni de afaceri, persoane care doresc să își restructureze afacerea sau doresc să își demareze o afacere nouă. Deci micro-întreprinderi, întreprinderi mici și mijlocii, din regiunile Sud-Vest Oltenia, Vest, Centru și Nord-Vest, nu? Aceasta pentru constituirea de noi afaceri, însă nu împiedică nimeni, deci o societate mare, o societate pe acțiuni, să zicem, care dorește să-și restructureze afacerea sau un segment al afacerii, sau să-și apeleze la noi, dimensiunile business-ului, să vină la aceste cursuri, nu? Exact, și să beneficieze de consiliere din partea specialiștilor care sunt implicați în derularea acestor cursuri. Spuneați că există deschiderea, că oamenii vor să vină. Da, oamenii vor să vină, cel puțin am avut o concurență de peste 4 persoane pe loc atunci când am făcut selecția grupului țintă. Da. Am aplicat un set de criterii foarte stricte, în speță au punctat către dorința acestora de a-și deschide o afacere, către disponibilitatea de a participa la curs, adică nu dorim să avem oameni care doar au impresia că vor să facă acest lucru și după o lună sau 2 să renunțe. Și aceasta... Le dați și diplome, că mă gândesc că mulți, da, bineînțeles. Deci toate persoanele vor avea 2 rânduri de documente gen diplomă, da. Probabil vor fi certificate, emise atât de către Universitatea din Craiova și, atenție, ceea ce este foarte important, de către Universitatea Partener din Portugalia. Deci sunteți în colaborare cu portughezii care au implementat acest proiect ASIS în urmă cu 7 ani. Sau, un proiect asemănător. Deci un proiect a cărui implementare a început acum 7 ani. Inițial a fost finanțat tot din Fond Social European, după aceea a început să se autofinanțeze. Un proiect de foarte mare succes. Din acest motiv sunt și parteneri în cadrul proiectului nostru, adică am căutat oameni care să aibă acest know-how și să fie profesioniști, să știe ce se întâmplă. Și rezultatele să fie unele reale, adică după un astfel de proiect să-i cauți pe oamenii respectivi și să-i identifici în piață, practic, da? Cu business pe care ei l-au gândit în cadrul unui proiect. Este un alt indicator pe care noi suntem obligați să îl